De dragul moștenirii, copiii mulțumiți au adus-o pe mama lor de 70 de ani în pădure și au legat-o de un copac. Aproape pierzându-și cunoștința, bătrânica a auzit în spatele ei o voce de copil. Doamna Baloc și-a dedicat întreaga viață muncii în propria companie pentru binele copiilor săi, dar nu s-a putut gândi niciodată cât de cruzi pot fi pentru a obține moștenirea. Zăcea pe patul de spital, privind tavanul, ca și cum ar încerca să distingă ceva important în spatele acoperirii sterile albe. Gândurile s-au încurcat, ca niște fire subțiri, imposibil de desfăcut. O lacrimă solitară a curs pe obrazul ei, urmată de alta. Doamna Baloc, plângeți? A sunat o voce bâlândă. Bătrânica a întors capul și a văzut o tânără asistentă. Fata avea o față bâlândă, încadrată de bucle deschise la culoare și ochi plini de sinceră îngrijorare. Totul este în regulă, draga mea, a răspuns ea, ștergând lacrima cu dosul palmei. Nu te îngrijora. Asistenta, evident, nu a crezut-o. S-a apropiat și s-a așezat pe marginea scaunului de lângă pat. Cum te simți astăzi? A întrebat ea, fără să-și desprindă privirea de la femeia în vârstă. Mai bine, a suspinat doamna Baloc. Vocea ei era răgușită, ca a unei persoane care nu a vorbit de câteva zile. A spus cineva din familia mea că a venit? Asistenta s-a bâlbâit. A întors privirea pentru o clipă, ca și cum ar cântări să spună. A fost nepotul tău, dar... Fata a tăcut, căutând cuvintele. Vorbește direct, draga mea. La vârsta ta, am încercat și eu să protejez pe cineva, dar viața m-a învățat că este în zadar. Bătrânica a murmurat cu un zâmbet ușor. Asistenta a înghițit cu greu și, în cele din urmă, s-a hotărât. Îmi pare rău că mă bag în treburile tale, dar mi se pare că pe el îl interesează doar banii tăi. Bătrânica a zâmbit amar. Toți sunt așa. Banii. Mi-am dedicat întreaga viață companiei pentru ei, iar acum mă consideră doar un portofel. Este nedrept, a observat fata în liniște. Doamna Baloc s-a uitat la ea cu o căldură neașteptată. Și ce este just în această lume? Ești tânără, naivă. Va veni vremea când vei înțelege. Vorbește parcă te-ai împăcat deja, a obiectat asistenta. Și dacă ei sunt implicați în faptul că ai ajuns aici? Aceste cuvinte păreau să ardă aerul. Doamna Baloc a înghețat pentru o clipă, apoi ochii ei s-au strâns încet. Ce vrei să spui prin asta? A întrebat ea cu greu, așezându-se în pat și sprijinindu-se de perne. Pur și simplu am auzit o conversație a nepotului tău. El vorbea cuiva la telefon, spunând că dacă poliția vine aici, ar putea descoperi adevărul. Bătrânica s-a uitat la fată, iar în ochii ei a apărut o neliniște. Chiar sunt capabil de asta, a murmurat ea. Vorbești atât de calm despre asta. De ce nu le spui poliției? Fata părea agitată. Pentru că nu va schimba nimic. Banii sunt o blestem. Sunt gata să se distrugă unii pe alții pentru ei. Iar eu? Sunt doar un obstacol pentru ei. Asistenta părea șocată. Îmi pare rău, dar asta sună monstruos. Monstruos! A repetat doamna Baloc, zâmbind amar. Nu știi încă de ce sunt capabili oamenii, draga mea. Mai ales cei pe care îi iubești. Ce vei face? Asistenta s-a încruntat. Bătrânica s-a întors spre fereastră și a tăcut pentru o clipă. Nu vor vedea moștenirea. Asta este tot ce pot face pentru a-i pedepsi. Asistenta s-a ridicat, dar încă se îndoia dacă să continue conversația. Dacă ai nevoie de ajutor, spune-mi, a spus ea, atinând ușor umărul bătrânei. Mulțumesc, draga mea, dar m-am obișnuit să mă bazez doar pe mine. Când asistenta a ieșit din cameră, tăcerea a acoperit încăperea ca o pătură groasă. Doamna Baloc a rămas din nou singură cu gândurile ei. A privit în jurul camerei sterile, oprindu-se asupra noptierei, unde se afla un vechi album de familie. A întins o mână tremurândă spre el, deschizând prima pagină. Pe ea zâmbeau fețele copiilor ei, zâmbind, încă foarte mici, în acele vremuri când râsul lor era sincer. Unde am greșit? A șoptit ea, răsfoind paginile. Fiecare fotografie revigora amintiri. Primul pas al fiicei, diploma de școală a fiului, un picnic de familie, când erau încă uniți. Dar pe ultima pagină privirea s-a oprit asupra fotografiei nepotului ei. Își amintea privirea lui rece cu care o privise cu o zi înainte. Dacă poliția vine aici, răsunau în minte cuvintele asistentei. Doamna Baloc a strâns puternic albumul în mâini. Dacă acesta este planul lor, nu le voi permite să câștige. A murmurat ea,
vocea ei recăpătându-și puterea. Tăcerea a fost întreruptă de o bătaie în ușă, iar fără să aștepte permisiunea, în cameră a intrat un bărbat înalt cu părul elegant cărunt. Era H.G. Hatfield, un vechi prieten al familiei și notarul ei personal. Barbara, dragă, arăți minunat, a spus el, ridicând ușor sprânceana. Oh, H.G., încă nu te poți liniști, bătrânul seducător. A zâmbit ea, întinzându-i mâna pentru salut. Nu este stilul meu să trec pe lângă doamne frumoase, a răspuns el cu un zâmbet, așezându-se pe un scaun lângă patul ei. Ce om politicos! A zâmbit Barbara. Ei bine, spune-mi, de ce ai venit? Mă îngrijorez pentru tine, Barbara. Și atunci a devenit mai serios. Spune-mi, ce s-a întâmplat? Barbara s-a lăsat pe perne, fața ei devenind brusc severă. Se pare că dragi mei rude au decis că este timpul să scape de mine pentru a obține moștenirea. A spus ea calm, dar în vocea ei se simțea amărăciune. Hatfield s-a încruntat. Ai motive să crezi asta? Am motive mai mult decât suficiente. Nu sunt nici oarbă, nici surdă. Și tu, Stohai, ești surprins? Privirea ei pătrundea interlocutorul. Recunosc, da. A suspinat el și și-a dat jos ochelarii pentru a-i șterge cu o batistă. Speram că copiii tăi au fost educați cu cele mai bune principii. Principii, a zâmbit Barbara. Principiile lor, finanțele. Totuși, este vina mea. Am făcut prea multe pentru ei, am cerut prea puțin. Ce ai decis? Hatfield s-a apropiat, ca și cum aștepta o revelație importantă. Barbara a zâmbit, dar în acel zâmbet nu era căldură. Se vor descurca. Această afirmație suna destul de hotărât, a observat el, scoțând din buzunar un carnet de piele și un stilou. Deci, ai ceva de gândit? Așa este, a confirmat ea. Vreau să mă ajut să pregătesc documentele. Sunt aici exact pentru asta. Continuă. Hatfield s-a pregătit să noteze. În primul rând, a început Barbara. Vreau să transfer compania pe numele lui Alice. Alice? A ridicat el sprâncenele. Da, a dat din cap ea. Este fiica soțului meu decedat din prima căsătorie. Trăiește în străinătate. O femeie inteligentă. Nu a cerut niciodată nimic de la mine. Deși ar fi putut. Ești sigură de această decizie? A întrebat el. Mai mult decât atât. Alice nu a cerut niciodată bani. Are principii, ceea ce nu se poate spune despre copiii mei. Barbara a tăcut, de parcă nu voia să pronunțe cuvintele cu voce tare. Bine, destul despre ei. Hatfield a făcut câteva note rapide în carnet. Și ce se întâmplă cu restul moștenirii? A întrebat el cu prudență, fără să-și desprindă privirea de la notițe. Totul este simplu. Vreau ca, după moartea mea, bunurile să fie vândute, iar banii să fie transferați în contul orfelinatului în care am fost crescută. Barbara. A clătinat el din cap, privindu-o cu un zâmbet ușor. Ai fost întotdeauna imprevizibilă. Nu este o decizie impulsivă, H.G., a spus ea ferm. M-am gândit mult la asta. Ești sigură că este corect? A întrebat el bâlând. Corect sau nu, dar așa vreau, a tăiat ea. Între ei a căzut o tăcere. Numai sunetele îndepărtate ale agitației spitalișești o întrerupeau. Bine, a spus în cele din urmă Hatfield. Voi pregăti tot ce este necesar cât mai repede posibil. Mulțumesc, H.G., ai fost întotdeauna de încredere. Îngrijorează-te mai repede, Barbara, a spus el, ridicându-se. Voi veni să te văd în câteva zile cu documentele gata. Când H.G. a ieșit, Barbara a rămas singură. Gândurile ei s-au învârtit din nou într-un vârtej, dar acum au căpătat claritate. Nu le voi permite să obțină niciun ban, se gândea ea, privind pe fereastră, unde ramurile copacului se legănau ușor în vântul bâlâând. În inimă s-a simțit puțin mai ușor. Avea un plan, iar planurile lui Barbara Baloc au fost întotdeauna duse la bun sfârșit. Impresionantul conac al doamnei Baloc, cu tavane înalte și coloane masive, era astăzi plin de o atmosferă tensionată. În sala de zi spațioasă, se adunaseră cei 3 copii ai ei, Edward, Monica și Brad. Pe masa de cafea din fața lor erau pahare cu whisky, dar nimeni nu părea relaxat. Edward, fiul cel mic, se lăfăia leneș în fotoliu, dar strălucirea nervoasă din ochii lui trăda îngrijorarea. Cineva dintre voi a văzut testamentul? A întrerupt el tăcerea, sorbind din paharul cu whisky. Monica, fiica cea mare, l-a privit cu un aer nemulțumit. Era elegantă,
ca întotdeauna, dar buzele ei strânse vorbeau despre o neliniște interioară. Nu, dar acum o lună am văzut cum domnul Hatfield a venit la mama în birou, a spus ea, răsucindu-și ochii. Cred că deja atunci a plănuit ceva. Brad, fiul mijlociu, a preferat întotdeauna să rămână în umbră, dar acum părea deosebit de nervos. Și-a turnat încă un whisky și l-a înghițit pe gât. Doamne, mama noastră a înnebunit complet. A murmurat el. Așa este, a fost de acord Edward, așezându-se mai confortabil. Numai mie mi se pare că a decis să ne alunge, pe noi, copiii ei? Monica s-a ridicat și s-a dus la fereastră. A ridicat ușor draperia și a privit afară. Orice este posibil, a spus ea gânditor. Întotdeauna i-a păsat ca noi să ne continuăm afacerea. S-a întors spre frații ei, ochii ei străluceau de o furie ascunsă. Poate ar trebui să încercăm să spargem acest blestemat safe? Sunt sigură că păstrează toate documentele importante acolo. Edward a râs, dar râsul lui era nervos. O idee grozavă. Monica! Și cum îți imaginezi că o să faci asta? A ridicat el mâinile. Crezi că suntem hoți din filme? Ai putea să încetezi măcar o dată să fii inutil și să faci ceva util, a ripostat ea. Ascultați, a intervenit Brad, încercând să dezvăluie atmosfera, să ne gândim la cum să ne descurcăm mai bine cu asta. În acel moment, telefonul Monicăi a sunat. S-a uitat la ecran și a înghețat. Mama, a șoptit ea, apoi a ridicat mâna, arătând fraților să tacă. A activat difuzorul. Da, mamă, vocea ei suna calm, dar tensiunea din ochii trăda sentimentele reale. Monica, s-a auzit vocea răgușită a doamnei Balloch. Înțeleg că v-ați adunat deja pentru a discuta despre moștenire, Edward a tușit, iar Brad s-a întins după un alt pahar, dar s-a oprit când Monica l-a privit cu severitate. Mama, te îngrijorezi, a răspuns ea cu un ton iritat. De ce ne-ar interesa asta? La celălalt capăt al firului s-a auzit un râs slab. Copiii mei, vă cunosc prea bine, a spus doamna Balloch. Sunteți ca niște prădătorii, nu le dați nimănui o șansă și vă veți devora prada. Monica a răsucit ochii, dar nu a avut timp să răspundă, pentru că mama a continuat. Numai că există un dar. După aceste cuvinte, în telefon s-a auzit o tuse. Despre ce vorbești? Monica s-a încruntat, iar vocea ei a devenit mai aspră. Nu veți obține nimic, a spus doamna Balloch, a râs și a închis telefonul. În cameră a căzut tăcerea. Ce a spus? A fost primul care a rupt tăcerea Edward, sărind din fotoliu. Nu veți obține nimic. Se joacă cu noi. Ți-am spus că mama noastră a înnebunit. A izbucnit Brad, începând să umble nervos prin cameră. Poate ar trebui să o internăm într-un spital de nebuni? A sugerat Edward cu dispreț. Și ce folos? Brad părea să reflecteze la cuvintele ei. Dacă ea a decis deja despre moștenire, suntem neputincioși. Monica s-a strâmtorat, fața ei exprimând concentrare. Nu, încă nu știm cu siguranță. Hatfield a fost la ea. Trebuie să aflăm ce a făcut acolo. Cum? S-a îndoit Brad. Crezi că ne va dezvălui secretele ei? Vom găsi o modalitate, a răspuns ea. Și acum, cred că e timpul să ne despărțim. Să ne despărțim? Edward a fluturat iritat mâinile. Avem probleme, iar tu sugerezi să ne despărțim? Fiecare acasă să se gândească la ce putem face, a spus ea. Nu am de gând să iau decizii pripite. A luat geanta și s-a îndreptat spre ușă. Bine, a murmurat Brad, dar trebuie să fim prudenți. Monica era deja la ușă, s-a întors și a adăugat. Vom mai vorbi. Edward și Brad au rămas în sala de zi, schimbând priviri. Fiecare dintre ei știa că zilele următoare vor aduce și mai multe probleme. Apoi s-au îndreptat și ei spre casele lor. Noaptea a acoperit orașul cu o întunecare densă, când Eric, fiul lui Brad, a ajuns la spitalul privat. Mașina lui, strălucind cu detalii cromate, părea prea luxoasă pentru curtea liniștită a complexului spitalișesc. A ieșit din mașină și a așteptat să-i se alăture o persoană în costum strict cu un portofel în mână, notarul său, domnul Grant. Ești sigur că va funcționa? A întrebat domnul Grant, privindu-le pe Eric peste ochelarii săi subțiri. Sunt sigur, a răspuns Eric calm, ajustându-și butonii. Am un plan. Au intrat în spital și s-au îndreptat spre postul asistentei de gardă. O tânără în halat alb, cu o față obosită, a ridicat privirea de la computer, examinând cu uimire vizitatorii târzii. Îmi pare rău, domnilor, dar ora de vizită a expirat de mult, a spus ea politicos, dar ferm.
Eric a făcut un pas mai aproape, fața lui s-a luminat cu un zâmbet care nu era lipsit de șiretenie. Poate că ne vei face o excepție? A spus el bâlând, scoțând dintr-un buzunar câteva bancnote și întinzându-le asistentei. Ea a înghețat, privindu-le pe el, apoi a aruncat o privire în jurul recepției goale și pe coridor. Numai dacă pentru voi. A șoptit ea, acceptând banii și gesticulând să-i urmeze. Eric și notarul au trecut printr-un coridor lung. Pașii lor răsunau în spațiul gol, dar încercau să meargă mai încet pentru a nu atrage atenția. Ajungând la camera doamnei Balloch, asistenta s-a oprit. 5 minute, a avertizat ea, și încercați să nu faceți zgomot. Eric a deschis ușa și a intrat. Camera era mică, dar mobilată cu gust. Pe pat zăcea bunica lui, doamna Balloch, palidă, dar încă impunătoare prin postura și privirea ei. "Bunico!" a exclamat el cu un zâmbet larg. "Cum te simți?" Bătrânica a întors încet capul în direcția lui. Ochii ei s-au strâns. "Nu veți reuși," a murmurat ea. "Sau crezi că nu știu că ai vrut să mă otrăvești?" Eric a înghețat, zâmbetul dispărând de pe fața lui. "Cine ți-a spus prostiile astea?" a întrebat el, dar vocea lui suna nesigur. "Știu multe." Eric s-a strâmtorat ea. "Crezi că jocurile tale murdare vor rămâne nepedepsite?" Domnul Grant stătea tăcut în spatele lui Eric, fața lui rămânând impasibilă. "Bunico, sunt aici să te susțin," a început Eric, încercând să pară sincer. "Să mă susții," a râs ea scurt, care s-a transformat imediat în tuse. "Ieși de aici și nu mai veni niciodată." Vocea ei devenea din ce în ce mai tare, iar în cameră au început să sune semnalele monitoarelor. "Bunico, nu trebuie să te agiți atât." Eric a făcut un pas înapoi, dar doamna Balloch nu se oprea. "Afară!" a strigat ea, iar senzorii din jurul ei au început să țipe din ce în ce mai tare. Ușa s-a deschis brusc, iar asistenta de gardă a intrat în cameră. După ea, un doctor. "Cum ați ajuns aici?" a întrebat doctorul cu severitate, privindu-le pe Eric. "No. Este o neînțelegere," a murmurat Eric, încercând să-și păstreze calmul. "Părăsiți camera." "Imediat," a adăugat asistenta, împingându-le afară. Domnul Grant l-a urmat repede, fără să spună un cuvânt. În cameră, doctorul urmărea atent monitoarele, vocea lui era clară și sigură. "Dexametazonă, 10 miligrame, intravenos," a spus el, adresându-se asistentei. "Acum îți va fi mai bine," a spus ea, administrând medicamentul. Doamna Balloch respira greu, dar treptat starea ei s-a stabilizat. În curând a căzut într-un somn profund. Eric și domnul Grant au părăsit spitalul pe ușa din spate, pentru a nu atrage atenția. Ajunși în mașină, notarul s-a întors spre Eric. "Da, încercarea a fost eșuată. Ce facem acum?" Eric a zâmbit, dar în ochii lui strălucea hotărârea. "Acum mergem la următorul pas. Bunica nu ne-a lăsat de ales. Îți recomand să fii prudent," a avertizat Grant, privindu-le rece. Eric a dat din cap, gândurile lui fiind ocupate cu altceva. Curtea casei lui Brad era luminată de lumina slabă a felinarelor. Eric a parcat rapid mașina, a închis ușa și s-a îndreptat spre casă, abia stăpânindu-și furia. Inima îi bătea repede, iar gândurile îi zbura ca o fiară prinsă. Tocmai se întorsese din spital, unde fusese pe punctul de a fi prins în complotul său. Abia a pășit înăuntru, Eric s-a îndreptat spre bucătărie, de unde se auzea un zgomot slab. Părinții lui, Brad și Emma, stăteau la masă. Pe masă se afla o sticlă pe jumătate goală de whisky, câteva pahare și o farfurie cu aperitive. "Eric!" s-a mirat mama, auzind pașii lui. "Unde ai fost?" Fără să răspundă, el a alergat rapid în bucătărie, și-a prins capul în mâini și a spus: "Tată, bunica a aflat că am vrut să o otrăvesc." Brad, care până atunci se juca încet cu paharul de whisky, s-a oprit, apoi a pus paharul pe masă cu un evident dispreț. "Ce?" a întrebat Emma, fața ei devenind instantaneu palidă. "Ce ai spus?" Asta nu este ceea ce credeți." Eric a început să se agite prin bucătărie, evitând privirea mamei. Eu nu am făcut-o intenționat." "Nu intenționat?" a ridicat vocea Emma, ridicându-se de la masă. "Ai încercat să-ți omori bunica." "Nu!" a strigat el, dând un pas înapoi. "Am vrut doar să o fac să slăbească. Pentru a ce?" a răcnit Brad, ridicându-se de la masă. Ochii lui erau reci, dar în ei se citea o explozie de furie. "Explică-mi de ce ai făcut asta?"
Eric s-a blocat, încercând să găsească cuvintele. Am crezut că dacă va deveni, să spunem așa, mai slabă, vom putea să o facem să transfere moștenirea pe numele nostru. Ești idiot! A strigat Brad, strângând pumnii. Vocea lui a răsunat în pereți. Îți dai seama ce ai făcut? Tată, a început Eric, dar a fost întrerupt de Emma. Este o decizie de adult? A întrebat ea, vocea ei tremurând. Nu te-ai gândit că ai putea să o omori? Oricum ne urăște! A strigat Eric. Nu ne va lăsa niciodată nimic. Asta nu este o scuză. A tăiat Emma. Nu aveai dreptul să decizi pentru noi toți. Brad și-a umplut un pahar plin de whisky și l-a băut pe gât, înainte de a se așeza din nou la masă. S-a aplecat înainte, punând coatele pe masă și privindu-le pe fiul său cu o privire lungă și grea. Ascultă-mă cu atenție, a spus el încet, încercând să se controleze. Nu te mai băga niciodată în această problemă. Ai înțeles? Ei bine, tată, ai înțeles? Brad a lovit masa cu pumnul, iar sticla de whisky a fost pe punctul de a se răsturna. Eric a tresărit, dar a dat din cap. Am înțeles, a murmurat el. Emma, încă în picioare, și-a acoperit fața cu mâinile. Doamne, Brad! A coborât mâinile și s-a uitat la soțul ei. Ce vom face acum, dacă doamna Balog va spune cuiva? Ea nu va spune. A întrerupt-o Brad, este prea mândră pentru a spăla rufele murdare în familie. Dar trebuie să fim prudenți. Emma a dat din cap, dar fața ei rămânea tensionată. S-a apropiat de fiul ei și i-a pus mâinile pe umeri. Eric, trebuie să înțelegi că astfel de lucruri pot distruge întreaga noastră familie. Și nu este o joacă. Am înțeles, mamă, a murmurat el, întorcând privirea. Brad a umplut din nou paharul, dar de data aceasta a băut încet, gândindu-se la ceva. Mâine voi merge eu la mama, a spus el, privind în gol. Voi încerca să îmbunătățesc situația. Crezi că te va accepta? A întrebat Emma cu prudență. Nu știu, a răspuns el, dar nu avem de ales. Eric a ieșit încet din bucătărie, lăsându-și părinții singuri. Urcându-se în camera lui, s-a prăbușit pe pat. În minte îi răsuna un singur gând. Am fost atât de aproape. În bucătărie, Brad și Emma continuau discuția. Ești sigur că poți să o convingi? A întrebat Emma, oferindu-i soțului un pahar curat. Nu, a recunoscut Brad sincer, turnându-și whisky. Dar nu putem doar să stăm cu mâinile în sân. Dacă ea află că noi am fost la curent. A început Emma, dar vocea ei a tremurat. Nu va afla, a tăiat-o Brad, întrerupând-o. Principalul lucru este ca acest idiot să nu mai facă nimic. Ești prea dur cu el, a suspinat Emma, așezându-se lângă el. Dur? Brad a zâmbit. Înțelegi că a fost pe punctul de a ne distruge pe toți? Emma a tăcut, Brad se uita la paharul din mână, gândindu-se la cum totul a scăpat de sub control. Mâine totul se va schimba, a spus el în cele din urmă, vocea lui fiind rece. Un lucru știu sigur, nu-i voi permite să distrugă familia noastră. În cameră a căzut o tăcere grea. Emma se uita la soțul ei, în ochii ei se citea îngrijorarea. Sper că știi ce faci, Brad, a spus ea încet. El nu a răspuns nimic, a dat din cap și s-a întins din nou spre sticlă. Prin geamul murdar al mașinii, Brad privea clădirea gri a spitalului. Senzația de greutate în piept creștea cu fiecare moment. Știa că această întâlnire nu va fi ușoară. Ultima dată când a vorbit cu mama lui a fost acum câteva luni. Și acea conversație s-a terminat cu acuzații zgomotoase și o ușă trântită. Odată ce a oprit motorul, a închis ochii pentru o clipă, a respirat adânc și apoi a ieșit din mașină. Pașii lui pe parcarea spitalului erau rapizi, dar în fiecare mișcare se simțea nervozitate. Brad voia să repare totul, măcar să încerce. În interiorul spitalului era zgomot, asistentele se mișcau pe coridoare, pacienții stăteau pe bănci, iar cineva din rândul vizitatorilor discuta în șoaptă cu registratorul. Brad s-a apropiat cu încredere de biroul de informații. Sunt pentru doamna Balog, a spus el pe scurt. Asistenta a ridicat privirea și s-a încruntat. Și cine ești tu? Sunt fiul ei, Brad Balog. Ea se odihnește după o zi grea, nu trebuie să se îngrijoreze, a spus asistenta cu severitate, vocea ei fiind aproape judecătoare. Nu o voi reține mult, a asigurat el. Vreau doar să mă asigur că e bine. Asistenta a dat din cap, dar după o clipă de intare a arătat spre lift. Etajul 3, camera 312. Brad i-a mulțumit și s-a îndreptat spre lift. În timp ce cabina urca,
Simțea cum palmele îi transpiră. La ușa camerei s-a oprit, adunându-și gândurile. În cele din urmă, împingând ușa, a intrat. Doamna Balog zăcea pe pat, fața ei slabă era palidă, iar în jurul ochilor se formaseră umbre adânci. Dar, în ciuda acestui fapt, în privirea ei se păstra aceeași fermitate care mereu îl speriase și în același timp îl fascina pe Brad. "De ce ai venit?" a întrebat ea rece, fără să-și salute fiul. Brad a înghețat pe loc, dar s-a stăpânit repede. "Am vrut să vorbesc cu tine, mamă," a spus el, apropiindu-se de pat. Ea a strâns din ochi, buzele ei s-au îngustat într-o linie subțire. "Să vorbim? După tot ce s-a întâmplat? Știu că ești supărată," a început el, încercând să-și mențină vocea calmă. "Și ai dreptul să fii." "Am dreptul la multe, Brad," a întrerupt ea brusc. "Dar cel mai puțin vreau să te văd aici." El s-a așezat pe un scaun lângă pat, încercând să-i întâlnească privirea. "Mamă, am venit să explic." "Să explici ce?" a răspuns ea, cu un ton disprețuitor. "Că fiul tău este un nemernic care a încercat să mă otrăvească." Brad și-a plecat capul. "A făcut o prostie," a spus el încet. "Dar nu a vrut." "Serios?" Vocea ei a crescut, dar s-a tăcut imediat, încercând să-și reprime un acces de furie. Brad s-a întins spre butonul de apel al asistentei, dar doamna Balog a făcut un gest cu mâna. "Nu e nevoie," a spus ea, respirând greu. "Mă descurc." "Mamă, nu am venit să-l justific pe Eric," a spus Brad, vocea lui devenind mai fermă. "Am venit să-ți cer iertare." Ea s-a uitat la el cu un evident neîncredere. "Iertare?" a repetat ea. "Chiar crezi că voi crede în căința ta?" "Nu e pentru ca tu să crezi," a răspuns el, privindu-i direct în ochi. "E pentru că îmi pare într-adevăr rău." Amuzant! Râsul ei a fost sec și amar. "Îți pare rău că familia ta nu a reușit să termine treaba?" Brad a tremurat la aceste cuvinte, dar a continuat. "Știu că ne vezi ca pe dușmani, dar nu este așa." "Nu sunt sigură," a întrerupt ea. "Atunci de ce zăce aici? Și nu mă bucur de liniște în casa mea?" "Pentru că am făcut greșeli," a recunoscut el. Doamna Balog a tăcut, fața ei fiind impasibilă. Brad a simțit cum tăcerea a umplut camera, apăsându-le. "Vreau să repar totul," a spus el. "Dă-n o șansă." "Chiar crezi că poți repara ce a fost făcut?" a spus ea cu un zâmbet ușor disprețuitor. "Pot încerca," a spus el. Ea s-a întors, ochii ei rătăcind pe tavanul alb. "Brad, ai fost întotdeauna un laș," a spus ea în cele din urmă. "Chiar și acum ai venit aici nu pentru mine, ci pentru tine." El a tăcut, înțelegând că a discuta este inutil. "Pleacă, Brad," a spus ea, obosită. "Sunt prea bătrână pentru a juca aceste jocuri de familie." Brad s-a ridicat, inima lui strângându-se de amărăciune. "Dacă te răzgândești," a început el, dar ea l-a întrerupt. "Nu mă voi răzgândi." El a dat din cap, retrăgându-se spre ușă. "Ai grijă de tine, mamă," a spus el încet, înainte de a ieși din cameră. În coridor s-a oprit, sprijinindu-se de perete. Furia, dezamăgirea și neputința s-au amestecat în el, făcându-le să se simtă inutil. "Domnule Balog," a auzit el o voce. Ridicând privirea, a văzut asistenta care se uita la el cu un zâmbet ușor. "Ești bine?" "Da," a mințit el, încercând să se adune. "Doar puțin obosit." Ea a dat din cap și a plecat, lăsându-le singur. Brad și-a trecut mâna pe față și s-a îndreptat spre lift, simțind cum cu fiecare pas durerea devenea tot mai intensă. Casa doamnei Balog stătea măreț, ca un simbol al caracterului ei neclintit. Grădina luxuriantă din jur, cu arbuși tăiați perfect și statui, părea o fortăreață inaccesibilă pentru oricine ar fi vrut să se apropie de stăpână fără intenții sincere. Pe prag a apărut doamna Balog, sprijinindu-se de mâna domnului Hatfield. În ciuda problemelor recente de sănătate, ochii ei străluceau cu aceeași hotărâre, iar buzele erau atinse de un zâmbet sarcastic. "Ei bine, dragi mei," a spus ea, intrând în casă. "Sunt acasă." Domnul Hatfield a susținut-o, a condus-o în sufragerie și a ajutat-o să se așeze pe canapea. Monica, Brett și Edward nu se așteptau să o vadă acolo. Stăteau încordați, ca niște elevi chemați la director. "Am spus deja că prădătorii se vor aduna," a zâmbit doamna Balog, așezându-se confortabil. "Și ce discutați aici, în casa mea?" Monica a fost prima care a întrerupt tăcerea stânjenitoare care căzuse asupra camerei. "Mamă, suntem atât de fericiți să te vedem," a spus ea,
apropiindu-se repede și așezându-se lângă ea. Vocea ei suna bâlând, dar în ochii ei se citea neliniștea. Bătrâna a zâmbit doar. Atât de fericiți încât nu mi-ați vizitat niciodată în spital. A ridicat mâinile, vocea ei fiind simultan ascuțită și sarcastică. În cameră a căzut o tăcere stânjenitoare. Brad s-a uitat la podea, Edward s-a încordat, iar Monica a înghițit nervos, fața ei devenind ușor roșie. Noi, a început Monica, dar a fost întreruptă de Brad. Mamă, știi cât de ocupați am fost? A spus el repede, ridicând privirea. Ocupați? A repetat doamna Balog cu o surpriză exagerată. Interesant, cu ce? Spuneți-mi, ce ar putea fi mai important decât mama care zace pe un pat de spital? Și Edward, în cele din urmă, a îndrăznit să vorbească. Mamă, să nu facem o scenă. Cel mai important este că acum ești acasă și în siguranță. Nu sunt sigură. A râs ea. Nu pot fi în siguranță în casa mea, unde sunt plini de rechinii. Credeți că nu știu de ce sunteți aici? Domnul Hatfield, care stătea în colțul camerei, a zâmbit și s-a aplecat spre doamna Balog. Doamnă, cred că ar trebui să plec. Nu vreau să vă deranjez, discuția de familie, a spus el, luându-i mâna și atinând-o ușor cu buzele. Pe curând, Hugehaș, a răspuns ea cu un ușor din cap. Când a ieșit, tăcerea a revenit în sufragerie. Ei bine, ce este? A întrerupt doamna Balog, privindu-i pe fiecare dintre copii. Cine începe? Monica a încercat să zâmbească, dar a ieșit forțat. Vrem doar să ne asigurăm că ești bine, a spus ea. Da, desigur, a răspuns bătrâna. Mai ales după ce am fost pe punctul de a muri. Brad a suspinat și, ridicând privirea, a decis să schimbe tactica. Mamă, știi că te iubim. Ne-a fost teamă pentru tine, dar nu am vrut să ne impunem. Iubiți! A râs ea. Iubirea se măsoară în tăcere? Sau, poate, în dorința de a scăpa de mine? Aceste cuvinte i-au făcut pe toți să înghețe. Brad a fost pe punctul de a sări de pe scaun, dar s-a stăpânit. Ce vrei să spui prin asta? A întrebat el, încercând să nu-și dezvăluie emoțiile. Ai înțeles perfect. A răspuns ea, vocea ei devenind înghețată. Monica s-a întors spre Brad și a șoptit încet. Totul e din cauza ta. Din cauza mea. Brad a ridicat mâinile. Tu ai fost prima care a propus. Tăceți amândoi. A întrerupt-o brusc doamna Balog. S-a ridicat de pe canapea, în ciuda eforturilor evidente pe care i le-a costat. Credeți că nu știu că fiecare dintre voi ar vinde sufletul pentru moștenirea mea? Vocea ei tremura de furie. Credeți că nu înțeleg nimic? Edward, care a tăcut tot timpul, a spus în cele din urmă. Mamă, nimeni nu vrea să-ți facă rău, a spus el ferm. Vrem doar să știi. Poți conta pe noi. Vrei să cred că îngrijirea voastră bruscă este sinceră? A râs amar. Edward a dat din cap. Putem continua să ne certăm, dar asta nu va schimba nimic. Ai dreptate, nimic nu se va schimba, a spus ea, așezându-se din nou pe canapea. De aceea am decis totul singură. Ce ai decis? A întrebat Monica, vocea ei fiind plină de neliniște. Dacă e vorba despre testament, a început ea, vocea ei fiind joasă și distantă, ca și cum ar fi vorbit nu cu copiii, ci cu niște străini. Nu am inclus pe niciunul dintre voi în testament. Și nici copiii voștri nu sunt pe acea listă. Declarația mamei i-a șocat profund. Brad a înghețat, privirea lui devenind goală. Nu putea să creadă ce a auzit. De ce? Vocea lui era nesigură, ca și cum nu înțelegea ce se întâmplă. Monica, deci cu greu, și-a adunat gândurile. Fața ei era distorsionată de durere și confuzie. Pe cine ai inclus acolo? Tonul ei era plin de întrebări și temeri. Doamna Balog a privit pe toți cei prezenți, ochii ei fiind reci și evaluatori. Nu contează, a răspuns ea cu un dispreț evident, dar mie ați arătat că nu sunteți demni să primiți tot ceea ce am câștigat cu greu. Tăcerea a umplut din nou camera, iar tensiunea a crescut. Monica și-a strâns pumnii, iar Brad s-a plecat înainte. Fața lui s-a strâmbat de furie. Ce fel de mamă ești? Ne-ai reproșat toată viața că nu trăim cum vrei tu. Trebuia să ne căsătorim pentru afaceri, să facem copii pentru a continua afacerea de familie. Și ce acum? A strigat Monica, ochii ei fiind plini de lacrimi. Ai înnebunit? Doamna Balog s-a uitat la ea cu o privire care o făcea pe Monica să simtă că este văzută printr-o prismă. Era privirea unei bătrâne care putea străpunge pe oricine. Acum știu ce vom face, a
a spus Edward cu dispreț. Vocea lui era calmă, dar în ea era o încredere sinistră. S-a uitat la fratele și sora lui, iar ei au dat din cap în tăcere. O vom duce pe mama în pădure și să o lăsăm să reflecteze asupra comportamentului ei. Iar când o vom lua, atunci va semna tot ce avem nevoie. În vocea lui se auzea o hotărâre atât de malefică, încât fiecare din cameră a simțit cum cuvintele lui răsună în minte. Ai înnebunit? A spus Brett, dar Edward nu-l mai asculta. S-a întors și a ieșit afară pentru a lua frânghiile din mașină. Monica a aruncat o privire asupra mamei ei, asupra feței ei obosite și strâmbe. Și pentru câteva secunde, i s-a părut că nu mai vede în ea mama ei, ci doar o femeie în vârstă care poate fi folosită. Dar aceste gânduri au fost efemere. Edward, ești serios? A șoptit Monica pentru sine, încercând să găsească o justificare pentru ceea ce se întâmpla. Edward s-a întors cu frânghiile, iar copiii, fără să spună un cuvânt, au început să-și lege mama. Au dus-o în pădure pentru a o lega de un copac. A fost un moment teribil, absurd. Bătrâna, care cândva era autoritară și strictă, acum devenise neputincioasă, legată de un copac, ca și cum ar fi fost un animal inferior. Monica a făcut un pas înainte într-un moment, dar mâna ei a înghețat în aer. Nu putea să creadă că propriile ei mâini ar putea face așa ceva mamei. Dar asta nu mai conta. Doamna Balog a simțit cum frânghiile se strâng în jurul corpului ei. Cu fiecare mișcare a copiilor, își pierdea puterile, iar respirația îi devenea din ce în ce mai grea. A închis ochii, încercând să se adune. Dar senzația de groază nu o părăsea. Când Brad, Monica și Edward au plecat, bătrâna s-a simțit rău. Și deodată, auzi o voce de copil. Era ceva atât de neașteptat, încât bătrâna nu a realizat imediat ce se întâmplă. Bunico, ești bine? A spus fetița, vocea ei venind din depărtare, dar pentru bătrână era ca o salvare. Fetiță, te rog, cheamă pe cineva dintre adulți. A spus cu greu doamna Balog, corpul ei fiind epuizat de oboseală și durere. Vin repede, doar nu muriți! A strigat fetița. Și a alergat în pădure. Doamna Balog a auzit pașii ei, apoi tăcerea. Frica îi strângea pieptul. Nu știa dacă va fi salvată, dar spera că fetița va reuși să găsească pe cineva. Timpul părea că se întinde la nesfârșit. Părea că a stat legată de acest copac o eternitate, dar după câteva minute a auzit din nou voci. Ești bine? Femeia care venise cu soțul și fiica s-a apropiat de bătrână și s-a aplecat spre ea. În vocea ei era o sinceră îngrijorare. Doamna Balog a încercat să spună ceva, dar gâtul ei era uscat. Numai o slabă mișcare din cap a putut transmite starea ei. Femeia și bărbatul au început cu grijă să dezlege frânghiile. Erau atât de încet, iar bătrâna simțea cum corpul ei slăbește cu fiecare minut. Când frânghiile au fost îndepărtate, femeia a sunat la poliție, iar bărbatul a plecat după apă. Bătrâna stătea incapabilă să se miște, când femeia s-a aplecat din nou spre ea. Ești bine? Mă auzi? A întrebat ea cu îngrijorare în voce. Doamna Balog nu a putut răspunde. Numai lacrimile curgeau pe obrazii ei. În ochii ei era atât de multă durere și frică, încât femeia a înțeles că salvarea a venit prea târziu. Poliția și echipa de ambulanță au sosit în câteva minute. Doctorul a ajutat-o pe bătrână să-și revină, măsurându-i tensiunea și întrebându-i numele. Îți amintești cum te cheamă? A întrebat el. Vocea lui era calmă, dar profesională. Doamna Balog a dat din cap negativ, corpul ei tremurând de fric și slăbiciune. Lacrimile curgeau din ochii ei, dar nu mai putea vorbi. În curând, a fost dusă la spital. Bătrâna nu putea înțelege ce se întâmpla. A doua zi, când Monica, Edward și Brad au ajuns în pădure, era deja prea târziu. Stăteau pe marginea drumului, privindu-se la locul gol unde își lăsaseră mama. Ceata densă, care se așezase deasupra pământului, dădea acestui loc o atmosferă stranie, mistică. Cerul era acoperit de nori, iar aerul părea greu, de parcă pădurea însă și știa ce s-a întâmplat și tăcea, privind la ei. Unde este? A întrebat Monica, vocea ei fiind plină de disperare și furie în același timp. Ochii ei se uitau în jurul pădurii, căutând măcar o urmă care să-i aducă încrederea. Dar în loc de asta, vedea doar copaci întunecați și iarba deasă. Umiditatea din aer părea atât de insuportabilă, încât Monica ei venea să se întoarcă și să plece. E vina ta! A strigat Brad, neputând să se abțină. A prins pe Edward de umăr, împinându-le, ca și cum ar fi încercat să-și verse toată furia acumulată. Tu ai insistat să o lăsăm aici. Nu ai vrut să asculți.
Edward, ca întotdeauna, a rămas calm, dar ochii lui trădau neliniștea interioară. Aplecându-și capul, nu știa ce să răspundă. Pe fața lui nu era furie, doar o disperare mută. Nu putea pleca, a spus el, dar cuvintele lui păreau din ce în ce mai puțin convingătoare. Poate că a plecat acasă? Totul va fi bine. Monica a strigat, iar vocea ei a răsunat în pădure. Era un strigăt de durere, dezamăgire și furie neputincioasă. Serios? Când a dispărut, vrei să-mi spui că totul va fi bine? Crezi că se va descurca singură? Hai să anunțăm poliția, a propus Monica. Edward a dat din cap din nou. Nu putem anunța poliția, a spus el, coborând vocea la un șoaptă abia audibilă. Dacă spunem că am lăsat-o aici, ne vor închide. Înțelegi asta? Monica nu a apucat să răspundă, că Brad a prins din nou pe Edward de manșetă și l-a tras într-o parte. Ochii lui erau plini de panică. Ce sugerezi, Edward? Să ne întoarcem acasă, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat? Și avem o altă opțiune? Brad a tăcut, buzele lui fiind strânse, iar privirea lui îndreptată spre partea întunecată a pădurii. Monica, ținându-și lacrimile, s-a uitat la fratele ei și a spus încet: "O vom căuta, Edward. Nu putem să o lăsăm aici." Edward a dat din cap, deși știa că șansele lor de succes erau nule. S-a uitat din nou în jur, ca și cum s-ar fi așteptat să o vadă printre copaci, dar nimic nu se întâmpla. Gândurile despre cum au abandonat-o nu-i dădeau pace. "Nu știu ce să fac, Monica," a șoptit el, pierzându-și puterile. "Să mergem acasă." S-au urcat în mașină și au mers acasă în tăcere, înțelegând că căutările nu vor aduce niciun rezultat. O săptămână a trecut ca prin ceață. Timpul părea că se întinde, iar fiecare zi era plină de monotonie. Discuții liniștite, povești amuzante și grijă. Pentru familia Rich, vizitele la doamna Ballock deveniseră parte din viață. În ciuda pierderii ei de memorie și a uitării frecvente, bătrâna părea aproape ca o rudă. Familia o îngrija cu devotament, căci o salvaseră și acum deveniseră ancora ei în acest ocean nesfârșit al uitării. În fiecare zi, Samantha și John îi aduceau mâncare, medicamente și încercau să o sprijine cât puteau. Victoria, fiica lor, nu rămânea în urmă, aducându-i mereu flori proaspete cu un zâmbet, uneori desenând tablouri pentru a o înveseli. Doamna Ballock, deși nu își amintea exact cine erau acești oameni, îi vedea ca pe un sprijin, o speranță. Într-una din acele zile, când soarele strălucea puternic și aerul era plin de prospețime, memoria doamnei Ballock a revenit. Nu a fost ceva dramatic sau o revelație bruscă, ci a fost treptat. S-a trezit dimineața, iar în mintea ei au început să se contureze clar imagini din trecutul ei. Își amintea nu doar familia care o salvase, ci și tot ce se întâmplase înainte de momentul în care ajunsese în pădure. A sunat un vechi cunoscut, Hugh H. Hatfield, și i-a cerut să-i rescrie testamentul din nou. Când familia Rich a sosit la ea în cameră, ca de obicei, ea era deja pregătită. "John, Samantha." Vocea ei era liniștită, dar sigură. Bătrâna stătea în fotoliu, în fața ei erau documentele pe care le citise deja de 2 ori. "Vreau să știți. Nu mi-ați abandonat când mi-a fost greu. Vă sunt recunoscătoare." Samantha, stând la fereastră și făcând ordine în cameră, s-a întors. Fața ei a exprimat o bucurie precaută. "Nu trebuie să simți că ne datorezi ceva. Te-am ajutat cum am putut." Nu, a întrerupt-o bătrâna zâmbind. "Nu cred așa. Ați fost ultima mea speranță, iar acum vreau să vă răsplătesc. Am decis să-mi las moștenirea pentru voi. Tot ce am." Samantha și-a lăsat mâinile în jos, ochii ei s-au lărgit de surprindere. S-a grăbit să se apropie de doamna Ballock, ca și cum ar fi încercat să înțeleagă ce a auzit. "Glumești, nu-i așa?" a întrebat ea cu precauție, necrezându-și urechile. "Niciun glume." Bătrâna a zâmbit și i-a întins documentele. "Aceste acte le-am semnat. Îi las tot ce am, vouă. Samantha, John, Victoria." Samantha a făcut un pas înapoi, iar privirea ei a devenit imediat îngrijorată. S-a uitat la soțul ei. John, stând lângă ea, părea la fel de confuz. Era mai reținut în emoții, dar ochii lui trădau o luptă interioară. "Doamna Ballock, nu ești obligată să faci asta," a spus el încet. "Nu ne așteptam la nimic din partea ta, adevărat. Ne-am îngrijit de tine pentru că a fost corect. Dar nu este doar grijă, John." Bătrâna s-a uitat la el cu recunoștință. "Înțelegeți, în pădure m-am aflat din cauza copiilor mei.
Ei au comis o greșeală monstruoasă pentru a obține moștenirea. Iar eu vreau ca tot ce s-a câștigat de-a lungul anilor să fie transmis oamenilor cinstiți. Și voi sunteți exact așa. Bătrânica a fost insistentă. Știu că nu v-ați așteptat, dar așa am decis. Aceasta este decizia mea, a spus ea hotărât. Vă las asta vouă, ca să știți că niciodată nu voi uita ce ați făcut. Victoria, care stătea lângă ei, s-a apropiat și a îmbrățișat bătrânica de gât. Doar să nu mai mergeți în pădure, vă rog. Fata a zâmbit. Vocea ei era atât de bâlândă și sinceră, încât chiar și cuvintele grele păreau moi și delicate. Doamna Baloc a râs. Privirea ei a devenit bâlândă. Promit că nu voi mai merge, a spus ea, iar ochii ei s-au umplut de lumină pentru o clipă. Unde veți locui? A întrebat brusc John, încercând să schimbe subiectul. Doamna Baloc a zâmbit și l-a privit pe bărbat cu o bucurie sinceră. Acest bătrân neastâmpărat mă ia la el, a spus ea cu un zâmbet ușor. În sfârșit, a așteptat consimțământul meu. Toți s-au uitat la ea cu uimire. Hatfield? Samantha nu a putut să-și ascundă uimirea. Vrei să locuiești cu el? Doamna Baloc a dat din cap. Ochii ei străluceau de fericire. Da, vom locui împreună la bătrânețe. A așteptat de mult să spun da, iar acum am fost de acord. Vom fi împreună. June și Samantha s-au privit. În ochii lor era uimire, dar și înțelegerea că bătrânica, în ciuda anilor săi, era încă capabilă să ia decizii care îi schimbă viața. Suntem fericiți pentru tine, a spus Samantha. Chiar, suntem fericiți. Doamna Baloc a zâmbit și a luat mâna lui John. Vă mulțumesc pentru tot, pentru că nu mi-ați lăsat în nenorocire. Voi fi fericită, oriunde aș fi, și vă vom aștepta în vizită. Cerul era gri, ca un semn al schimbărilor. În casa doamnei Baloc, o vilă mare și veche, domnea o tăcere neobișnuită. Numai scârțâitul podelei sub pașii domnului Hatfield o întrerupea. Bătrânica se simțea încrezătoare, postura ei era dreaptă, iar fața aproape impasibilă. În ultimele săptămâni s-a recuperat, recăpătându-și memoria și hotărârea. Astăzi era ziua în care a decis că în această casă trebuie să locuiască oameni cinstiți și demni. S-a apropiat de ușă, a ținut mâna pe clanță, s-a uitat la domnul Hatfield și a dat din cap. În privirea lui era ceva liniștitor. Părea să fie sprijinul ei, susținerea ei în această lume plină de decizii dificile. Timpul a venit, a spus doamna Baloc, vocea ei era sigură și fermă. E timpul să-mi recuperez tot ce a fost al meu. Hatfield a zâmbit, deși în ochii lui se citea o oarecare neliniște. Știa că această întâlnire va fi complicată, dar acum, cu doamna Baloc, totul ar trebui să fie diferit. Au intrat în salon. Bătrânica a simțit cum pereții, care păreau străini în ultima vreme, deveneau din nou familiari. Toți acești ani în vilă nu au observat detaliile, dar acum, când privirea ei devenise clară, fiecare amintire părea să se ridice din trecut, umplându-i inima cu hotărâre. Observând fotoliul cunoscut în care a petrecut seri lungi, bătrânica s-a așezat și a suspinat. În acel moment, ușa s-a deschis și cineva a intrat în casă. Mama? Monica a exclamat, neputând să-și ascundă îngrijorarea. Te-am căutat peste tot. Unde ai fost? Ne-am îngrijorat atât de mult. Am crezut că ți s-a întâmplat ceva. Doamna Baloc a ridicat capul. Privirea ei era rece și nemiloasă. Ei, în sfârșit, a spus ea. Vocea ei era plină de sarcasm și dispreț. Așadar, în sfârșit mi-ați găsit, nu? Iată-mă, vie și sănătoasă. Dar v-ați îngrijorat degeaba. Acum nu mai trebuie să vă faceți griji pentru mine. Monica a făcut un pas înainte, vocea ei tremurând de emoție. Mama, nu poți vorbi așa. Suntem copiii tăi. Ne-am îngrijorat pentru tine. De ce ne ignori? Doamna Baloc a zâmbit doar, fața ei fiind aproape lipsită de emoții. Ignora? Mi-ați lăsat în pădure, legată de un copac. Monica s-a retras de la cuvintele ei. Inima ei s-a strâns de durere, dar nu putea ascunde amărăciunea. Edward și Brett stăteau tăcuți. Fețele lor erau roșii de furie și neînțelegere. Nu poți să ne vorbești așa, a spus Brett, vocea lui fiind grea de indignare. Suntem copiii tăi. Nu ai dreptul să ne alungi de aici. Acesta este casa noastră. Doamna Baloc s-a ridicat din fotoliu și a pășit spre ei. În ochii ei ardea focul. Buzele ei tremurau într-un zâmbet aspru. Casă, a spus ea, râzând. Nu înțeleg despre ce vorbești, Brett.
Aici nu mai este loc pentru asemenea oameni ca voi. Acum aici vor locui oameni demni. Iar voi? Voi aveți loc în închisoare. Monica a strigat, mâinile ei tremurând involuntar. Ce spui? Ai înnebunit? Suntem copiii tăi, nu merităm așa un tratament. Ați meritat exact asta, a spus doamna Baloc rece. În toți acești ani am făcut totul pentru voi, iar me-ați trădat. Iar acum această casă aparține celor care m-au salvat. Ei mi-au arătat grija pe care nu am primit-o de la niciunul dintre voi. Eduard a apucat-o de umăr, dar bătrânica l-a respins ca pe o muscă neplăcută. Lasă-mă, Eduard, a spus ea brusc. Sau veți rămâne toți după gratii. Monica și Eduard o priveau, neputând să înțeleagă cum s-a întâmplat asta, cum această femeie, care cândva a fost mama lor, a devenit acum atât de străină și crudă. Domnul Hatfield, stând deoparte, s-a apropiat și a pus o mână pe umărul doamnei Baloc. Știa că ea suferă în acel moment, dar era greu să observe cum distruge ultimele legături cu cei dragi. Monica, Eduard, Brett, a spus el cu o voce blândă, aceasta este decizia ei. Ea și-a ales viața și oamenii ei. Monica s-a retras, fața ei devenind palidă. Plecați! Acum! A spus mama cu o insistență rece. Eduard a strâns din dinți, apoi s-a întors și, fără să spună un cuvânt, s-a îndreptat spre ieșire. Brett l-a urmat. Monica a rămas pe loc, ochii ei erau plini de lacrimi. La revedere, mama! A spus ea, abia stăpânindu-și plânsul. Poate, într-o zi, vei înțelege că am fost copiii tăi. A făcut un pas înapoi și a plecat, urmându-i pe frați, fără să se uite înapoi. Doamna Baloc a început să-și adune lucrurile pentru a se muta la domnul Hatfield.